Hello guys, eu sunt Cristian și astăzi ne jucăm Brawl Stars. Primul episod de Brawl Stars, sper că să vă placă și nu uitați să dați un like și un subscribe. Haideți să începem. De fapt nu iau pe Sherry, iau pe Corteanu. Și ne jucăm așa friendly. Și vreau să vă spun că mâine sau poimâine o să urmeze un mare box opening. Deci să fiți joină pe canal și să dați subscribe și să vă activați clopoțelul dacă vreți să primiți notificare. Bun, deci haideți să începem. Dacă nu vorbesc așa înseamnă că sunt concentrat. Bun. Și să îmi scrieți în comentarii dacă mai vreți jocuri cum ar fi Among Us sau Minecraft. Că niciodată nu știu ce să postez, sunt mort. Pentru că sunt atent la vorbă. Bun. Da, am pierdut. Uitați, știu, o să deschid și o să mai fac eu pe lângă până la 45. Și gata, o să avem și la Trophy Road. Și na. Stai să îmi iau și eu un brawler mai avansat. Bun. Și când o să fac eu primii 50 de abonați sau 30, o să fie un giveaway, dar nu vă dau mai multe detalii pentru că e un giveaway surpriză, ca nimeni să nu știe. Și cam v-am dat un spoiler, scuze. Mă rog, cu un cont, nu contul ăsta, vă dați seama. Un alt cont. Hop. Moare cort. Moare, că nu știe să făcăsesc. Dă mor de match Gale, n-am ce zice. L-am avut și eu pe Gale și scuze că se aud sunete pe fundal, dar mă rog, fugi! Dacă mă omoară ăsta cu... Mamă, cât de OP e primul. Am ce zice. Mai e unul. Hai, Cord. Nu știu ce poate să facă Cord, dar... Hai bă, că eu sunt în spatele lui Adi. Și, da, și dacă o să vrei să facem live-uri cu abonații, dar nu cred că nu s-ar uita nimeni. Da. Bun, de câte minute filmăm? Hai că fac video de 4 minute. Da. De fapt nu mai merg eu pe primul și o iau pe Penny. Da. Ca să fie mai așa, mai greu. Așa, bun. Deci dacă vrei să jucați cu mine, o să fac eu un clan, un crew pentru Brawl Stars. Și na, o să intrați dacă vreți. Dacă nu, asta e. Mă scuzați că ți-o dai fratele meu în camera alergantă. Sau cealaltă. Ei, vino la un live, hai fratele meu. Ne distrăm mereu, sper că vă place hype-ul meu. Și cu tupeu, hai la live, hai fratele meu. Ne distrăm mereu, deschidem Brawl Stars-ul cu talent și cu tupeu. Se ascund câinii, cheamă hinghiere prin toate bușurile bun. Roza și cu Shelly îi găsesc, îi sperii și cum să mai facem win. Când la trofee înalte toată lumea face timp. Da mă știi, sunt Mădălin, fac win și din imposibil. Nu mă văd fraierii când sunt cu Leon, sunt invizibil, ăștia-s loco. Facem piese despre brawler, spunem totul. Vreau și o chitară gen cum are Poco. Sau două pistoale cum le ține Colt, bro. Explodez de nervi ca racheta lui Bro. Mă duc drept ca săgeata lui Bob. Câștig soto. Vino la un live, hai fratele meu. Ne distrăm mereu, dau drumul la Brawl, talent și cu tupeu. Hai la live, hai fratele meu. Ne distrăm mereu, deschidem Brawl Stars-ul cu talent și cu tupeu. Pe o bară se avea o cioară. Au, ghici cine e grav. Comunitatea să se adune, să dea like, să bubuie YouTube-ul cum bubuie Dynamite. Stai să vedem așa, hai fraților, veniți aici pe live la Mădălin. Dați like, share, subscribe, donații și stai așa, cred că tu, ce pe ploaia, scate umbrela ca Piper. Am trofee multe și star power, sunt fighter. Pam, pararam, pam. E o grăsană, dar ne ajută cu kilo, deci nu e o povară. Barley aruncă cu sticlele, mă simt cam bar. Mă electrocute și îmi vin cum face car. Sunt un pirat
Deril bam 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 Mare cu un ciocan în mână și le dau ca fran. Dacă te crezi bun, hai să dăm un meci și te aștept vino. O să te încarc cu pumni exact ca El Primo. Și mai am ceva de zis, pro trăiește echipa și când e nevoie scoate ursul din tine ca Nita. Wow, foarte inteligent, Carl, să faci asta. Te ajută, nu știu. Dar sunt gesturile bune, deci na. Așa. Ei, vino la un live, hai fratele meu. Ne distrăm mereu, dau drumul la Brawl. Cu talent și cu tupeu. Hai la live, hai fratele meu. Ne distrăm mereu, deschidem Brawl Stars cu talent și cu tupeu. E super. Bă, frate, nicio echipă nu muri. What? V-am spune că o să pierd. Da. Bun, deci cam atât acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați de apăsați butonul de like. Dacă strângem 2 like-uri, postez episodul 2 și poate deschidem boxurile astea. Na, poate. Bye bye.